Vă salut! Astăzi vreau să fac un test. Am aici un 572 XP cu lamă de 60 de centimetri și vreau să tai buturuga asta pe fibră. Să vedem cum merge. După cum se vede, se înfige foarte, foarte bine. Iar umegușul iese talaș. Așa o să-i bat o pană aici ca să iau pana, că le-a dus în copii, gata. Sau nu-ți mai trebuie. Aici batem o pană ca să... După cum se vede, când tai pe fibră, e rumegușul foarte, foarte mare și foarte mult se adună și nu mai face evacuare. Și de-aia mi s-a... Dar l-am cam reușit de tăiat, mai e foarte puțin de tăiat. Uitați, am mai durat o găleată de rumeguș de la o tăietură. Cam asta a fost tăierea pe fibră cu Husqvarna 572. Apare problema când se îmfundă cu rumeguș aici ambreiajul. E foarte agresiv și lanțul. Se formează ca niște tăieței. Dar am reușit. Se vede, nu cu uscat. Foarte tare. Cam asta a fost pentru azi. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la celelalte videoclipuri ale mele.